Îngrozitor. Cum se poate să scrii despre
atât de rău. De aceea avea dreptate tragedianul Antic când spunea să nu-l consider pe nimeni fericit până nu afli cum a murit. Petre Andrei s-a sinucis. Mircea Vulcănescu a murit în închisoarea de la Aiud, jertfindu-se pentru un coleg, iar Petre Tuțea a murit, Dumnezeu să-l ierte, în niște chinuri îngrozitoare. Dar ce este fericirea? Termenul românesc nu ne spune prea multe. În grecește, eudaimonia este un termen dădător de seamă. El înseamnă un fel de demonizare, îndemonizare a omului. Este vorba de o stare cu totul deosebită, cărora creștinii au spus de îndumnezeire, teosis. Fiindcă nu ține de lumea aceasta a noastră, fericirea este un salt. Este un salt în transcendență. Este o transpunere într-o altă lume. Este o trăire care nu este dată oricui. Din cauza aceasta a fost de la început legată de înțelepciune, de sofia, de eudaimonia, care e sofia. Și încântător sau nu, fiind vorba de o asemenea stare deosebită, Aristotel, care a fost teoretician fericirii, a spus că ea se naște printr-un proces în care intervin niște sentimente deosebite, de regulă contradictorii. Cele mai importante sunt frica și mila. Dar trebuie să intervină și dragostea de om, filantropul. Trebuie să intervină și plăcerea și umilea. Fericirea trebuie să fie o trăire deosebită. Trebuie să fie o acțiune, energia spesuhesc, care se face într-un anumit sens și care presupune la un moment dat, în termenii teologiei creștine, un fel de extaz, de ieșire din viața aceasta, cel puțin pentru o clipă. Această clipă, acest catarsis, unificare a sufletului, despre care vorbește Aristotel, legat de frică, milă, dragostea de oameni, plăcere și uimire, este trasată de către Nicolae Steinhardt în această carte numită Jurnalul Fericirii. Este jurnalul unei idei, este jurnalul unei noțiuni, nu este jurnalul unui om, în ciuda aparenței. Și ceea ce face curiozitatea acestui jurnal, care nu e altceva decât o desfășurare a procesualității de obținere a fericirii, o procesualitate care o precede, o pune în evidență și îi succede, este faptul că datele pe care le conține jurnalul nu sunt cronologice. Se începe cu sfârșitul, se trece pe la mijloc. Anii sunt îmbrăștiați, la început nu-ți dai seama, până când nu găsești tocmai notița lui Steinhardt, care spune că, în spirit bersonian, spune că timpul este altceva decât curat, că ceea ce trăim, fiecare clipă pe care o trăim, iese în timp, dar rămâne îndurat. Deci, indiferent de unde am începe jurnalul, putem să începem de la sfârșit spre început. Putem să începem de la început către o parte sau către cealaltă. Este același lucru. Fiindcă toate datele de acolo nu sunt altceva decât momente
Și totodată în spirit existențialist, căci Steinhardt era existențialist, fericirea pentru el este o clipă, așa cum era culpa, de exemplu, pentru Iaspers. Este o trăire, o trăire scurtă, pentru care o viață întreagă merită să ajungă la acea clipă. Și după aceea restul nu mai contează. Sau contează prea puțin. Rămâne amintirea fericirii, pe care își mai fac o presară în diferite epoci, până ajunge în 1970, după 10 ani de la ieșirea din detenție, tot mai vorbește despre fericire. Jurnalul este tot al fericirii. Sigur că Steinhardt cunoștea toate aceste etape. Le-am creșteat însă tocmai pentru a ne da o imagine a întregului, că dacă ar fi procedat sistematic, le găseam ca într-o fel de dicționar, care a început cu definiția fericirii. Fericirea este, numai că el, Nicolae Steinhardt, a trăit efectiv această fericire. Și trebuie să-l crede. Deși pe mari existențialiști nu i-am crezut. Nu am crezut, de exemplu, că Iaspers a trăit vreodată culpa. El a culpabilizat un popor întreg și a considerat că dacă cineva poate să trăiască sentimentul culpei, s-ar putea ca prin aceasta să facă saltul către transcendență. Au fost alții care au vorbit despre sinucidere, ca unul dintre filozofii noștri români din Franța, fără să trăiască vreodată clipa sinuciderii. Și bine că n-a făcut-o, fiindcă după ce a consumat această clipă, nu mi-ar mai fi lăsat nimic scris. Dar Steinhardt a trăit efectiv fericirea, fiindcă a trăit frica, fiindcă a trăit sentimentul milei, fiindcă a ajuns în întâmplare într-una dintre cele mai multe închisori ale lumii. Care este, prin el însuși, îngrozitor
și se trezește frica și groază. Iată cum descrie Steinhardt iadul comunist în care îl trăsese Constantin Noica. Celula 34 e un fel de tunel întunecat și lung, cu numeroase și puternice elemente de coșmar. E o clubă, e un canal, e un mas subpământean, rece și profund hostil. E o mină stearpă, e un crater de vulcan stins, este o imagine de iad, decolorat. Așa se naște frica, groaza de nestăpânit, dar și mila pentru ființele umane care trăiesc aici, în propriile lor mizerii. Cea mai zguduitoare scenă care îl doboară pur și simplu pe Steinhardt este întâlnirea cu Constantin Noica la interogatoriu. Ceea ce mă îngrozește, zice Steinhardt, și mă deprimă dincolo de orice putință de a mă exprima, este înfățișarea lui Noica, slab, gălbejit, nerasă, cu soarele ponosite, care atârnă verbe, cu ochelari negri ca de fantomă, speriat și umil, turnându-și toți prietenii și cunoscuții. El, Constantin Noica, cel mai mare filozof român. Aceasta a fost groaza lui Steinhardt și mirea nesărbunită care l-a cuprins pentru Constantin Noica și pentru toți care erau tovarăși cu el în mușcările comuniste. Poate că nimeni n-a descris aceste sentimente reunite, mila și groaza, mai bine ca Steinhardt în acest jurnal. Dar frica cea mai mare, care este și începutul înțelepciunii, este frica de Dumnezeu. Căci oricând, zice Steinhardt, poate să fie și mai rău. Și nici nu vă imaginați cât de multe poate să sufere un om. Frica de Dumnezeu este cea mai cutremurătoare frică dintre toate. Ahe, Sofias, Phobos Theou, începutul înțelepciunii este frica de Dumnezeu. Și Nicolae Steinhardt, datorită fricii nemaipomenite omenești, a reușit să trăiască și mare frică de Dumnezeu, alături de mila nețărmurită pentru semenii săi. Cu tremurat de frică și de milă, cu dragoste nețărmurită pentru suferință, Steinhardt cere botezul creștin, trecerea de la trecerea la credința milei și a dragostei de oameni. Tocmai în opoziție cu iadul în care trăia, el visează la raiul creștin. După încreștinarea, făcută în astfel de condiții, dar cu toată gândirea și simțirea, Steinhardt trăiește clipa existențialistă a fericirii. Nu întâmplător, căci totul a fost preconceput. Încă din 1924, prima notiță care se pierde însă pe la mijlocul cărții, Steinhardt între părinții săi, într-o mașină, se uită pe fereastră și vede o biserică și o cruce care strălucește în soare orbindu-l. Aceasta a fost prevestirea, consideră el, care l-a dus pe calea pe care a și mers toată viața. Clipa trăirii, fericirea ca atare, a avut-o într-un vis, într-o noapte. Într-o noapte s-a trezit și și-a dat seama că a trăit
apropierii de divinitate, în dumnezeirea Lui pentru o clipă. Căci Iisus Hristos, lumina taborică, îl conjura de pretutinde, îl făcuse una cu divinitatea. Și sentimentul cel mai deosebit a fost uimirea, taumaston, despre care vorbește Aristotel. Nu poți să fii fericit, nu poți să ai o trăire deosebită dacă nu te miri de acest lucru, dacă nu este ceva cu totul deosebit pentru tine, ceva care nu a mai fost niciodată și nu va mai fi niciodată. Aceasta înseamnă fericirea. Și zice și taia, eram fericit, sunt fericit, sunt fericit și repetă de trei ori. Nimic nu se compară cu fericirea. Doar atâta că, tot în spirit existențialist, oricând de fantastică, de măreață ar fi clipa de fericire, ea trece așa cum a venit. Ar trebui o viață întreagă pentru această clipă, te-ai tot pregătit pentru ea, dar în clipa următoare ea a trecut. Și nu mai rămâne decât o amintire, pe care s-o tot pomenești prin jurnale. Trece tot. Trece și vremea detenției, vine eliberarea, dar clipa fericirii nu se mai întoarce. Numai jurnalistic, numai în jurnalul fericirii, ea este pretutindeni. Din viața acestui om, însă, a dispărut pentru totdeauna. Steinhardt, însă, nu renunță la calea pe care a pornit. Își desăvârșește botezul și își mărește credința până spre sihăstria creștină, căruia el îi spunea isihia, liniștea, unificarea, catarsisul. Liniștea totală față de liniștea lumii, retragerea din această lume, părăsirea ei și pregătirea în singurătate, în rugăciune și credință pentru fericirea cea adevărată și veșnică. Se spune că fiecare om are o poartă a lui, poarta destinului său, pe care o amintește și Steinhardt, poarta pe care o caută toată viața, câte unul o și găsește. Dar ea poate să fie închisă sau bine păzită, ca în povestea lui Kafka. A fost însă un om, putem să spunem în termen de poveste, pe care îl chema Nicolae Tare Hatiatra, Steinhardt, și care după multe rătăcii ajunse la poarta unei mănăstiri. Bătut cu toiagul în poartă, hotărât să lupte pentru a intra cu oricine la copii. Dar în locul paznicului fioros la care se aștepta, în pragul porții, cu cheile la brâu, se arată Sfântul Petru. Nicolae, Nicolae, pe unde ai rătăcit atâta vreme, că-și tot mai venisem ca să-mi pui poarta aceasta pentru totdeauna? Am făcut un ocol, preasfinte, și am intrat pe altă poartă, de unde era să nu mai ies. Am tot căutat înțelepciunea și fericirea pe care le-am și trăit într-un vis de lumină, cuprins de frică și de milă. Dar visul a trecut, preasfinte, și am venit aici pentru adevăratul botez și pentru fericirea veșnică. Dacă
pentru o clipă de fericire, îi zise Sfântul Petru, ai îndurat atâta frică, ce vei face în fața fricii lui Dumnezeu? Frica cea mare, megofobia. Nu știu, părinte, ce voi face. Dar merită să încerc, căci pe mine mă cheamă tare ca piatră. Și omul nostru a intrat pe partea care duce spre împărăția lui Dumnezeu, pe partea mănăstirii Sfânta Ana de la Rochia. Până unde o fi ajuns oare, nu vom ști niciodată. Cert este însă că cel puțin, în ultimii săi ani, omul acesta a încercat să meargă pe urmele lui Iisus Hristos. Căci acesta este calea, adevărul și viața. E Logos, e Aletheia, e Zoe. Fără să uite însă ca învățătură de minte și pentru noi toți, că începutul înțelepciunii este frica de Dumnezeu. Apesofia, folos de un. Vă mulțumesc!